Reducerea monoglucidelor este reacția dintre aceste substanțe și catalizatorii platină, nichel, amalgam de sodiu, în urma cărei reacții se obțin polialcoolii numiți polioli. Polialcoolii sunt substanțe dulci, iar cei proveniți din pentoze și hexoze au o largă aplicabilitate în industria alimentară, fiind utilizați pentru îndulcirea diferitelor alimente. De o foarte mare importanță este însă reacția de reducere a celor două trioze, respectiv a aldehidei glicerice, a dihidroxiacetonei, ambele în formă esterificată, care apar în urma procesului de glicoliză anaerobă, în urma etapei întâi, respectiv în urma scindării fructozei esterificate în aceste două trioze. Dacă organismul nu mai are nevoie de energie, lanțul metabolic se stopează la acest nivel, cele două trioze în urma dezesterificării sunt reduse, obținându-se glicerolul, alcoolul care, prin esterificare cu acizii grași saturați sau nesaturați, va forma gliceridele. Glicerolul, de asemenea, format în acest fel, atunci când organismul are nevoie de energie, se poate oxida și formează una din cele două trioze amintite. Procesul, deci, este reversibil. Urmăriți acum modul în care se formează polialcoolii. Menționez că mecanismul este identic, indiferent de grupa de aldoze sau de cetoze care intră în reacție, dacă sunt trioze, tetroze, pentoze sau hexoze.